Ferdi din orașul Predeal, de fapt de la marginea lui. În sfârșit am ajuns în partea de sus a Predealului. Am făcut cam 40 de minute de la gară, din Predeal până în zona cabanei Cioplea. Până aici, din păcate, nu am văzut niciun marcaj. Am urcat pe Bulevardul Libertății sau Strada Libertății. Și aici, la marginea pădurii, am văzut indicatoarele spre cabana Susai, spre vârful Piatra Mare. Eu, în schimb, o să urc astăzi în Munții Neamțului, parte din Munții Baiului. Dar despre asta o să vă spun un pic mai încolo. Hai să intrăm în pădure că m-a ars soarele deja. Primul traseu ne părăsește, punctul albastru merge spre vârful Piatra Mare, prin Timișul Sec, 4 ore spre aici. Am fost pe traseul ăsta în coborâre odată, e o zonă unde marcajele nu mai erau refăcute, se pierdeau și era destul de greu de urmărit traseul. Eu, în schimb, o să urmăresc banda roșie spre cabana Susai și apoi mai departe. Și este o zi de luni, am mai întâlnit și alți drumeți aici pe Poteci. Salut! Salut! De unde sunteți? Din Ploiești. Din Ploiești și cu ce ocazie pe aici, prin pădure? Într-o mini-vacanță. Într-o mini-vacanță, am venit să-i arătăm și copilului ce înseamnă urcarea pe munte. Da? E prima oară când mergi? Da. Pe munte? Și deocamdată cum ți se pare? Frumos? Da, ai obosit sau văd că nici n-ai transpirat iată. Cum a fost până aici? Greu, ușor? Foarte ușor. Da? Până unde mergeți? Până la Susai și am dorit să mergem până la Clăbuțe. A, deci să continuați de acolo cumva. Da. Da, da, da. Să vedem, vrem să mergem și cu telescaun. Ieri am fost la 7 scări. Da? A. Și la 7 scări ți-a plăcut? Da. Uite, eu încă n-am apucat să filmez la 7 scări. Sper să facem o ediție următoare și acolo, în canion. Tu ești foarte norocos că ai părinți care să te scoate în natură, să ți arate ce înseamnă să mergi pe munte. Uite că mai sunt și alte mergi. Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua. Da, da. Sper să, bine, să fie totul bine astăzi, să nu înceapă vreo ploaie și să vă bucurați de natură. Ne bucurăm de bine, bine, mi-a părut bine. Drum bun. Asemenea. Thank you.
A doua intersecție de pe traseu. Aici Crucea Roșie face stânga și merge spre vârful Piatra Mare. Ar mai fi cam 3 ore până acolo. Eu voi urmări însă Banda Roșie spre Cabana Susai și Crucea Albastră, un traseu care a venit dinspre Clăbucetul Taurului. Poate se văd crește din Munții Neamțului, unde vreau eu să ajung. Munții Bucegi. Mi-am uitat baful acasă. M-am de soarele. Leașcă. Și n-a fost opositor deloc urcușul, dar soarele ăsta te termină. Munții Baiului sau Gârbova. Iată, eu am plecat din Predeal, pe la cabana Cioplea, e trecută pe hartă. Harta e destul de veche, dar vă puteți face un traseul cu ea. Pe Bandă Roșie până în Poiana, unde mă aflu acum, Poiana unde se află și cabana Susai. De aici, traseul se transformă în triunghi roșu și coboară, nu chiar tot ce am urcat, dar coboară destul de mult spre firul Văii Azugii. Coboară destul de lungă. Iar din firul Văii voi urca în partea cealaltă, pe triunghiul roșu, spre creasta munților Neamțului și chiar spre vârful cel mai înalt, vârful Neamțu, 1923 de metri, unde sper să ajung astăzi. Tot mai bună conserva mea. Și pauza la soare. Am stat un pic la soare, a trebuit să stau ca să mă și usuc, să și mănânc ceva. E important că să ai pe tine un tricou din acesta sintetic. Tricourile sintetice care sunt făcute special pentru munte sau, mă rog, pentru sport în general, sunt mult mai practice decât tricourile de bumbac. Acelea se udă foarte repede și se usucă foarte greu. Eu acum cât am stat 20 de minute la soare, am tricou uscat. Ei, mai departe, traseul s-a schimbat. Acum voi urmări triunghiul roșu spre Valea Azugii. Și după ce cobor în vale, evident o să urc în deal, o să urc spre creasta munților Neamțului, în prima parte tot prin pădure, ca și până aici, dar apoi o să ies la golul alpin, de unde să vedem un pic de jur împrejur. Hai să mergem!
De aici reintru în pădure, începe coborârea și de acum părăsesc zona aglomerată de la cabana Susai. Până aici am fost surprins să găsesc turiști pe potecă, dar erau ceva oameni. Foarte bine, oamenii profită de ziua frumoasă și ies, nu trebuie să faci cine știe ce traseu lung, complicat. Un pic din predeal, lași mașina sau ajungi cu trenul și urci prin pădure, ieși într-o poiană cu priveliști frumoase și te bucuri de ziua petrecută în natură. Nu faceți așa, că e mai ușor pe sub. Atât, se vede în vale drumul forestier de pe Valea Azugii, unde o să ajung și eu imediat. Ultima parte e cea mai grea, a fost coborârea cea mai abruptă, adică nu grea, frumoasă, dacă ai veni în sens invers ar fi mai grea. În sens invers, de aici se urcă la cabana Susai și apoi spre predeal, sau dacă urmați drumul, faceți bătături până în Azuga. Testul suprem pentru bocani. Când nu știți prea bine pe unde să treceți apa, uitați-vă mai atent în jur, că s-ar putea să fie un pod. Ce rău e fără bentița aia pe cap. Transpir și mă ustră ochii. Apa din râu Azuga aici nu cred că e prea bună de băut. Trebuie să găsesc un izvor pentru că mai sus nu mai găsesc apă. Gata cu firul văi, doar am traversat râul, pe drum se face un pic stânga atunci când ieși în drum și acum se reintră în pădure, de unde reîncepe urcușul. Traseul urcă printr-o zonă defrișată, dar uitați ce am găsit în această zonă defrișată. Un puiuț de fag. Iată ce drăguț, ăsta a fost plantat aici, după cum arată pământul.
Deci iată că se poate să se și replanteze unde se taie. Uite puiuțe de brăduți și cu vopsea ca să nu-l mănânce probabil caprele sau ceva. Drăguțe, să te faci mare! Ui. Doamne ăștia! Aici se aprinde o lumânare pentru... Nu scrie dacă e pentru vii sau morți. Seamănă, nu? De fapt, e un fel de... pentru ceva pentru insecte. Să colecteze, să adună insectele aici în tubul ăsta cu lichid, care acum e gol. Și se numără câte insecte sunt, ceva, ca să se vadă dacă sunt prea mulți dăunători pe aici prin pădure. Uite, apropo de dăunători, e un om cu drujba în miniatură. Uau, ce tare! Așa putem să aflăm dacă sunt prea mulți dăunători în pădure. Uite vârful, Piatra Mare cu stâncile lui. Că e de tare arată și de aici. Un observator de vânătoare. În prima poiană de pe traseul cu triunghi roșu. Dacă nu mă înșel, acela e chiar vârful Neamțu, cel mai înalt din baiului. Mai e ceva până la el. Apă, sunt salvat, yay! Am făcut o mică improvizație cu o frunză ca să pot să iau apă mai ușor. Ăsta oricum nu cred că e un izvor permanent. Acum a plouat mult zilele trecute și de aceea e apă pe aici. Dar altfel vara, toamna s-ar putea să nu fie. Trebuie cărată de jos. Plimbați-o un pic prin gură, că e rece și să nu aveți probleme cu gâtul. Asta o să ne dăm de forță acum, pentru ultima porțiune prin pădure. Iată că am ajuns și la Retevoi, fosta cabană de vânătoare. Iar traseul mai are cam o oră prin pădure și apoi iese la golul alpin. Zade, zade sau larice, singurul conifer care toamna își pierde acele. Acolo cred că vor să facă debarcader la lac. Asta este lacul roșu din munții Baiului, un lăculeț micuț care apare și pe hartă. Uite fragii cum așteaptă să devină din flori fructe. De aici gata cu pădurea. Am mers o grămadă. Cred că e cel mai lung traseu pe care l-am făcut până acum ca să filmez. Cam 5 ore, aproape 6 ore am mers. Bine, cu tot cu pauza de la Susai. De acum se vede golul alpin.
De aici, gata cu pădurea. De acolo ar trebui să se vadă deja primele vârfuri din Munții Neamțului, din partea nordică, aici unde mă aflu. Ce moi sunt acele de la zadă. Și ce verde, super. Aia-s bucegii pe fundal. Dar vestea cea bună este că ei mi-am găsit ceva de pus pe cap. Aveam al doilea, a doua bentiță, asta e mai groasă, dar acum n-o să mor de cal. Uite și rămășițele unei stâne. Sunt deja pe la 1600 de metri altitudine. Ce tare, nu mai așteptam să găsesc și narcise. În Munții Baiului există o poiană cu narcise, dar mai în partea sud, unde e spre Sinaia. Ce tare sunt câteva și aici. Wow! Chiar miros super, cât de tare! O săgețică, astea sunt în loc de marcaj. La golul alpin nu mai sunt semne, pentru că nu mai sunt copaci. Deocamdată mai sunt ceva brăduți, dar semne nu mai sunt. Așa că nu veniți dacă se anunță ceață, ploi, pentru că orientarea pe creasta Munților Baiului e foarte dificilă, dacă nu e vreme bună. Am găsit narcițe! Iată ce peisaje se deschid spre masivul Ciucaș, care se vede în spate acolo. Și mai departe spre vârful Turcu, spre care mă îndrept și eu acum. Mai e ceva de urcat. Ce tare poate să fie! Sunt gențiane, cele mai albastre flori, așa mi se par mie. În depărtare se vede și piatra mare, piatra Craiului. Mai încoace Postăvarul. E o vale super frumoasă, care se varsă în Doftana Ardeleană. Și încoace vârful Paltinu, spre care mă îndrept și eu. Chiar sub vârful Paltinu, pe unde trec eu, e o turmă de oi. Până ajung eu, sper să se mai îndepărteze, să nu mă întâlnesc cu câinii. S-au adunat ceva nori negri deasupra. Poate am noroc și mă ocolesc, pentru că pe creastă e cam periculos când fulgeră. Se aud ceva tunete înfundate, dar se aud destul de departe momentan. Poate că se duc și ele așa. Spre Sinaia. Vârful Paltinu, unde se află și turma de oi, iar în dreapta de el este șaua Paltinu, partea aceea mai joasă, pe unde trebuie să trec ca să ajung la vârful Neamțu, cel mai înalt din Munții Baiului. Să vedem dacă reușesc să trec cu bine de turma de oi. Ia uzi câinii. De fapt, nu de oi mi-e frică. Mă îndrept vertiginos spre acea turmă de câini. Dacă am noroc, o să se lase spre vale până ajung eu acolo.
dacă nu, în caz că nu știați, câinii de la stâne și câinii ăștia care umblă cu oile pe munte sunt cele mai periculoase animale de pe munte. Singurele, în principiu, care vin spre tine să te atace. Urșii nu fac asta aproape niciodată. O să aștept. O metodă bună e să stai pe loc. Dacă turma înaintează, dacă tu stai pe loc și turma vine la tine, am observat că atunci câinii nu te percep la fel de mult ca pe un intrus, pentru că ei au intrat peste tine și se comportă un pic mai cu minte. Dar dacă ei stau pe loc și tu înaintezi spre teritoriul lor, atunci e posibil să reacționeze, de fapt sigur vor reacționa foarte violent. Un alt lucru pe care puteți să-l faceți e să încercați să strigați la cioban, să vă audă din timp, astfel încât el să-și țină câinii pe loc. Da, și câinii, unii sunt mai ascultători, unii nu. Hai să vedem ce o să fie. Cel mai mic e cel mai rău de obicei. Gata, gata, hai, mergi la oi. Gata, gata, gata. Hai, ieși cu mine. Energia. Uite cioban. Bună ziua! Gata, gata, gata. Ești rău, ești rău. Doar un câine? Mă, sănătate. M-am stânat acolo, am acolo. Da, m-am mirat unde n-au sărit pe mine. Gălăgie! Asta le-a dăm toți câinii. Și coboreți spre stână acum? Până la nouă, că astea nu... Asta a stat ziua. Astea nu le mulți acum. Da, da. Le-a dus să le bag în strungă, dar ai lanțe, dă mulți, bacile. Și unde mergeți? Păi pe creastă, așa, și spre Azuga. Dar mâine. Spre Azuga. Și singur? Da, mai sunt niște prieteni care urcă din, au urcat din Sinaia și poate ne întâlnim mai încolo pe creastă. Poate că urcă spre vârful Paltinu, dar e una și spre dreapta, care e pe curbă de nivel și iese direct în șaua Paltinu, acolo în dreapta. Hai că am scăpat ușor cu oile. Uite ce plânt arată! Cineva mai sadic ar spune, arată delicios! Dar nu e adevărat, uite ce trăgălaș! E că de data asta am scăpat foarte ușor. Erau doar doi câini, dintre care unul atâtica. Deci făcea și el treaba. Mi-a zis ciobanul că până spre Orjogoaia încolo nu mai sunt turme urcate, deci următoarea porțiune ar trebui să fie safe, să fie parcursă în siguranță. Asta dacă nu începe vreo ploaie acum. De vârful Paltinu e ăsta mai rotunjor. Iar de aici, din șaua Paltinu, banda roșie, traseul cu banda roșie continuă spre munții Grohotișului, care se văd în spate, prin pasul Predeluș. Încoace spre Valea Doftanei. Mamă, cât de mare e valea asta, e super frumoasă. Bine, Valea Doftanei e mai încolo. Și în partea asta, în altă,
spre vârful Neamțul, se văd în spate și crestele, continuarea crestei, spre vârful Rusu, Ștevia, nu știu exact care se vede acolo. M-am puțin ultimul urcuș până la vârful cel mai înalt. Bineînțeles că vârful cel mai înalt nu e niciodată primul pe care îl urci. Am urcat primul vârf din Șaua Paltinul și uite vârful unde e. E mai un pic. Și continuarea crestei Neamțului. După cum îmi dau eu seama, astea sunt excremente de lup, că sunt pline de păr. Lupii sunt carnivori în cască. Ăsta trebuie să fie vârful Neamțul cel mai înalt. Și în spatele lui se văd și bucegii. Hai să vedem ce se vede. Are un semn pentru că am muncit, ajung pe vârf și am ajuns. Ce priveliști de pe vârful Neamțul! Nu pot să stau prea mult pe vârf pentru că a început să picure. Oricum și vârfurile următoare sunt la fel de frumoase, așa că o să mai am ce filma. Uite, vârful Neamțul văzut de pe dinspre sud, de pe vârful Pâraie, unde n-am găsit niciun pârâu. Munții Grohotișului în depărtare. Încoace vârful Ștevia, primul, la care merg acum, în spate vârful Rusu, mai spre dreapta munții Bucegi, Piatra Craiului se vede și ea, Postăvaru și Piatra Mare. Uite, în spate se vede vârful Unghia Mare. Seamănă? Pare că nu se mai termină creasta, nu? Încă un vârf în fața mea, vârful Rusu. Am trecut și de vârful Ștevia.
E super frumoasă creasta, dar e și mult de mers. Eu am făcut destul de mult până să ajung în Golul Alpin. Am făcut 5 ore, de acolo am mai făcut cam 3 ore de la marginea pădurii până la vârful Neamțului, deci cam 8 ore din predeal. Bine, cu ritmul pe care l-am avut, cu pauze, na, dar cam așa se fac. Poate cineva care merge mai bine face mai puțin, dar chiar și așa, asta nu o recomand pentru ture de o zi. E mai bine să aveți la voi cortul și să noptați undeva pe creastă, așa cum am și eu de gând să fac. Momentan mai avansez pentru că ziua e lungă și ar trebui să mă întâlnesc pe creastă undeva cu niște prieteni care au venit din Iași, dar nu știu unde sunt, unde au ajuns ei pentru că nu au semnal la telefon. Dacă nu, ne vedem mâine și asta e. Uite oițele întinse pe potecă. În dreapta, primul la care am fost, vârful Neamțul, în centru, cel mai înalt, și vârful Ștevia, iar în spate, Piatra Mare și Postăvarul, se văd și ele. Continuarea crestei din vârful Rusu spre sud. Să nu credeți că m-am teleportat până aici, de la vârful Ștevia, care se vede în spate. Până aici n-am mai avut chef să filmez, am avut de urcat. Sunt după aproape 10 ore de mers. Nu mai sunt de mult așa traseu. Vreau să vă spun câte ceva despre denumirile din zonă. Poate ați observat că am trecut întâi pe la vârful Turcu, apoi am fost pe vârful Neamțu, iar acum sunt pe vârful Rusu. Multe naționalități aici și să vă spun ce-i cu aceste denumiri. Legenda pe care o inventez eu acum, spune că în trecut, de mult, evident, aici au urcat 3 oameni și au început fiecare să urce prin altă parte și primul a ajuns, era un turc, a urcat pe traseul marcat triunghi roșu, ca și mine, și când a ieșit din pădure, era destul de obosit, a ajuns pe primul vârf, a zis, băi, gata, eu mă opresc, și a pus cortul acolo, pentru că și-a zis, gata, de acum ăsta e vârful Turcu. Pentru că în zonă erau multe stâne, evident, acolo a deschis o mică șaormerie. Un neamț a fost mai șmecher, a plecat din Valea Azugii de aici de jos și a urcat la nimereală prin pădure, pe nemarcate, așa, pe potești de urs. Și a scurtat, practic, a fost pe scurtătură și a ajuns pe vârful cel mai înalt. Și a zis, băi, eu am ajuns pe vârful cel mai înalt, îi spun neamțul și mai mult, întreaga această creastă se va numi creasta munților Neamțului. În același timp, un rus, dornic să-și alipească noi teritorii, a urcat și el pe unde o fi urcat și a ajuns pe acest vârf, pe vârful Rusu, unde chiar și păsările cipesc în rusești. Și cum stăteau ei așa, fiecare pe vârful lui, au zis, băi, hai că ne plictisim, hai să ne întâlnim și noi undeva. Și s-au întâlnit pe un vârf care rămăsese fără nume, și anume vârful Ștevia. Inițial nu avea acest nume. Când au ajuns ei acolo, obosiți, au scos să mănânce și ei ce aveau prin traistă și ce aveau, ștevie. Că aia era la mod atunci, se mânca multă ștevie, că era sănătoasă. Și s-au certat ei, ce denumire să dea, turcul a zis, băi, hai să zicem turc 2, ăla neamțul, neamțul 2. În urmă, ca să nu se mai certe, au zis, hai să te tot mâncă în ștevie, hai să punem cu ștevie. Și așa i-a rămas numele. Și am încărcat pe o căpșună și, căpșună, și v-am spus o mare și gogonată minciună. Sper că n-am bătut vântul. Încă o dată vă arăt creasta munților Neamțului cu vârful Rusu și în spate de tot vârfurile Paltinu, Neamțul în mijloc și Ștevia în stânga. Cele mai înalte vârfuri din munții Baiului, din munții Neamțului. De aici creasta continuă mai domol și coboară spre culmea Petru Orjogoaia, de unde se unește cu creasta munților Baiului și ajunge în vârful Baiul Mare care se vede în spate. În prim plan e vârful Unghia. Arată foarte interesant, cred că super puțină lume merge acolo pentru că este în afara crestei.
Eu cred că o să pun cortul aici, undeva. Iată ce înseamnă să ai cort la tine. De ce fel de momente poți să ai parte, e incredibil. Fantastic, e fantastic. Cortulețele. Zece ore am mers astăzi prin Munții Neamțului. Mă bucur că am ajuns în creastă și că vremea a ținut cu mine. Ba mai mult, am reușit să avansez foarte mult pe creasta Munților Neamțului până după vârful Rusu, unde am pus cortul acum. Ce e în spatele meu? În munții ăștia e un pic riscant să mergi primăvara sau vara când sunt furtuni, pentru că în creastă nu prea ai unde să te adăpostești. Eu acum am pus cortul destul de aproape de creastă, dar aici imediat în vale este pădurea, în caz că la noapte aud tunete între brăduți. Sper să nu fie nevoie. În mod normal trebuie să alegeți un loc undeva mai jos, mai adăpostit. Hei, ce zi incredibilă! Prima parte a zilei a fost destul de epuizantă, dar am recuperat. După ce am ieșit în creastă, se merge mult mai ușor. De la vârful Turcu, traseul începe să devină chiar spectaculos. Ați văzut ce muchie, destul de îngustă era.
se trece pe sub vârful Paltinu, ajungi la vârful Neamțu, cel mai înalt, vârful Ștevia, unde poți să mănânci o ștevia, așa cum v-am spus, vârful Rusu și de aici se coboară spre culmea Petru Orjogoaia, unde se poate merge spre Azuga sau spre, chiar spre Valea Doftanei, deși e ceva de mers. Păi, mâine dimineață poate să filmez răsăritul, un pic din coborâre, dar până atunci vă las să vă bucurați de imaginile cu apusul ăsta spectaculos. Masivul Piatra Craiului, dincolo de Bucegi. Masivul Postăvaru și cabana Susai, pe unde am trecut eu ieri. Uite că se văd și amicii mei din Iași. Cam târziu. Cam târziu. Mă așteptam. Că abia am deschis și eu telefonul. Păi am văzut semnal acum. N-ați avut semnal deloc. Da, n-am avut. Am stat așa jos. La lac? La bază acolo. Nu chiar la lac, un pic mai jos. Mai încoace? Un pic mai jos de lac. Că m-am gândit, eu am dormit aici pe vârful Rusu. Și dimineața am venit până la vârf acolo, m-am uitat cu zoom pe toată creasta, zic, poate vă văd, știi? Și mi-am dat seama, zic, sunteți în partea ailaltă. Chiar înainte de urcare. Da. Mi-am dat seama greșit. De acolo. Și acum v-am văzut, eram în partea asta altă și v-am văzut când urcați, știi, și am fugit înapoi. Da. Era sigur să ne vedem când ne-ați. Hei. Bună. Mihaela. Ioan. Lăsați-vă sacul jos un pic. Da. Bună, Mariana. Pare bine. E mai repede încolo, să știu că ai văzut. Mai aveți, dar se vede, da. Ai văzut? Ăla e Ciucașul. Da. S-a apropiat ieri, credeam da. Că... Păi și în spate e vârful Paltinu, ăla plat, e Paltinu pe sub care trebuie să mergeți voi. Da. Și țineți culmea aia, da, al doilea picior, iese în culmea aia, dar de aici, de sub Paltinu, deja dați de banda roșie. Aici, da, până în pasul Predeluș e marcat și pe urmă în partea altă, cred că și în partea altă. Da. Deci oamenii sunt veniți din Iași, au venit pentru prima oară în Munții Baiului, așa că trebuie să fac și o prezentare aici în zonă, tot au venit la mine acasă. Iată Munții Bucegi, se vede vârful Coștila, ăla e cel mai ușor de recunoscut, care are turnul pe el. Așa, de asta că se recunoaște și vârful Omul. Nu, hai să începem din dreapta, deci cel mai înalt din dreapta, ca o piramidă, ăla e Bucșoiu. Așa, pe urmă vine o vale în formă de V cu zăpadă. Aia e Valea Morarului și partea din stânga Aveului duce chiar în vârful Omul. Deci vârful Omul e unde norii aia mulți adunați, e mai platou așa mare, nu se vede ca un vârf. Pe urmă e Coștila, pe urmă se merge spre stânga, spre zona cu telecabine, uite, se văd niște turnuri, niște clădiri, în zona Papele. Și acolo sunt Jepimici, Valea Jepimici, Stubia.
Pe urmă mai spre stânga e platou cu șnefeni aia mulți unde e piatra arsă. Vârfulețul ăla nu știu cum se cheamă și pe urmă stânga e cota 2000 din Sinaia, un fel de un turn. Pe urmă vine un V-O-Șa și urcă la vârful Hutor, unde am filmat episodul 6. Pe urmă vine iar o vale mai mare și încă un vârf care e vârful Vânturiș. Și sub ele Valea Vânturișului, o să vedeți un episod viitor că am filmat și pe Valea Vânturișului. Sunt niște cascade acolo. Spre Valea Doftanei, unde se zărește și lacul Paltinul. Iar aici e culmea Petru Orjogoaia, care leagă Munții Neamțului de Munții Baiului, care se văd și ei în spate. Stânga sus e chiar vârful Baiul Mare. Apoi Bucegii, o vale frumoasă și încoace, bineînțeles, spre Postăvaru și Piatra Mare. Și asta este o panoramă de pe vârful Unghia Mare din Munții Neamțului, iar în spate chiar vârful Neamțului în centru. Degeaba încerc eu să vă arăt cât de frumos e pe munte dacă voi nu ieșiți din casă și nu încercați să ajungeți și voi acolo. Eu nu pot să vă arăt, să vă spun cum miroase în jur, cum miroase în natură, nu pot să vă spun cum e să simți adierea vântului, soarele pe piele, cum e să te bucuri cu ochii tăi. Astea trebuie să le aflați voi, eu pot doar să trezesc dorința din voi, dorința de a le descoperi. Dar tot voi trebuie să faceți pasul ăsta de a ieși în natură și de a merge pe munte. Informați-vă, faceți rost de cele necesare, strictul necesar la început, începeți cu trasee ușoare și hai pe munte! Nu mai stați în fața televizorului, chiar dacă vă uitați la mine. Nu uitați că puteți să vedeți emisiunea și în reluare dacă intrați pe internet, pe YouTube, căutați pe Poteci spre inima ta. Puteți la fel de bine să intrați și pe blogul meu, www.ioanstoienica.com, unde găsiți jurnale de munte, fotografii din cam toți munții țării. Și nu ezitați să-mi scrieți și mie în câteva cuvinte dacă ați intrat acolo, dacă ați urmărit emisiunea, cum vi se pare, ca să știu și eu dacă vă place, nu vă place, ce ar fi de îmbunătățit, dacă merită să mai urc atâta pe munte pentru voi, că pentru mine știu că merită, dar m-aș bucura să știu că merită și pentru voi. Eu sunt Ioan Stoienică și mă bucur că ați fost alături de mine în aventura din Munții Neamțului și vă aștept și în viitor să mergem împreună pe Poteci spre inima ta.